familie iubită de Domnul și o familie de care ți-e drag să-ți lipești inima. Cetați, înaintea bisericii, înaintea lui Dumnezeu, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, te întreb dacă crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Pe baza mărturiei credinței tale, de la porunca lui Dumnezeu, te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Când este El la dreapta mea, nu mă trag. De aceea, inima mi se bucură, sufletul mi se liniștește și trupul mi se odihnește în pace. Căci numai când Doamne privești, Gusti, scusi, se attacca. Guardate, guardate. Dumnezeu, înaintea bisericii, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, dacă crezi în toată inima ta, că Iisus Hristos și Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Amin, Doamne, să te ajute pe baza mărturiei credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Domnul Iisus Hristos spune că așteaptă dincolo de zeciuiala dată prin lucrurile acestea pământești, din lucrurile materiale, milă, dragoste și dreptate din partea copiilor săi. Amin. Te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea bisericii răscumpărate, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, dacă crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Pe baza mântuirii credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Gusti, momentul acesta este momentul în care tu spui lumii, tu arăți lumii, bisericii și celor care sunt prezenți, că dorești ca în viața ta toate lucrurile să devină noi. Te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea bisericii, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți. Dacă crezi din toată inima ta, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Pe baza mărturiei credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum, o trăiesc în ascultare față de Fiul lui Dumnezeu care s-a răstignit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Constanța, înaintea lui Dumnezeu, înaintea bisericii, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, te întreb dacă crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Pe baza mărturiei credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Aleluia, aleluia, aleluia. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot cugetul tău, cu toată puterea ta și pe aproapele tău ca pe tine însuți este prima poruncă. Marius, te întreb înaintea lui Dumnezeu, înaintea bisericii răscumpărate prin Domnul Iisus Hristos, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, dacă crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Pe baza mărturiei credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Îl slăvim pe Iisus, slava Lui o cântăm.
acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură nu vor fi în stare să ne desfacă de dragostea lui Dumnezeu care este în Iisus Hristos, Fiul Său. Cosminea, înaintea lui Dumnezeu, înaintea Bisericii Răscumpărate, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, te întreb dacă din toată inima ta crezi că Iisus Hristos este Fiul Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Pe baza mărturiei credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine poate fi împotriva noastră? Alexandru, înaintea lui Dumnezeu, înaintea Bisericii Răscumpărate, de sângele Domnului Hristos, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, te întreb dacă crezi din toată inima ta că Iisus Hristos este Fiul Dumnezeu și Mântuitorul tău personal. Pe baza mărturiei credinței tale și la porunca lui Dumnezeu te botezi în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.